Salutare dragilor, bun venit în bucătăria lui Vodă. Astăzi voi face la cuptor două pulpe de curcan. Practic partea de la bază de la pulpa de la curcan le voi face la cuptor pe pat de legume. Da? Ce voi folosi eu? Bineînțeles că pulpele, înainte să le pun la cuptor, le voi opări. Astea au fost ținute peste noapte în apă cu 2-3 linguri de sare, peste noapte în apă rece, ca să-și iasă sângele și ce mai are impurități din... Oricum au fost foarte bine spălate, părlit ca acasă, făcut foarte bine. Cum voi proceda eu? Practic, voi opări pulpele înainte să le pun la cuptor. De ce avem nevoie? Am legume, câte puțin din toate. Am 2 cepe, vreo 5 cartofi, un ardei gras roșu, câțiva morcovi, vreo 3 morcovi, ulei de măsline folosim vreo 150 de ml, am vreo 250 de ml de vin alb, un vin bun, nu folosiți orice vin. Piper, am un piper, amestec de piper, de diverse culori de piper, piper și sare după gust. După ce le voi opări, le voi pregăti pentru cuptor și le voi da la cuptor cam o oră jumate. Depinde și de timpul și de gradele care le voi da la cuptor. O să vă spun pe parcurs cum voi proceda. Haideți că am revenit. După ce am opărit pulpele, bineînțeles că am pus și o cană de supă de la fiertura de la pulpe, de curcan, da? Și voi adăuga legumele. Mira, ceapa asta am tăiat-o un julien mai mare așa. Ia uitați. Pentru că ea, prin fierbere la cuptor, se va topi, se va micșora. Da? Am avut o ceapă roșie, roză de fapt. Așa. O să pun ceapa. I-am dat deja cu un pic de piper. Sare o să-i pun după gust, v-am spus. Mai dau un pic de sare. Așa, o să pun cartofii. V-am spus că am pus 2 cepe, vreo 5 cartofi. Usturoi am vreo 5 căței, întregi îi lăsăm. Că ei vor da aroma și se vor rumeni aici. Bineînțeles, cine vrea îi consumă, cine nu. Așa. Da? Eu le-am fiert pentru că așteptam foarte mult să se gătească. La cuptor îmbătrânești până să gătesc pulpele de curcan, că sunt foarte mai dure. Punem și ardeiul ăsta roșu un pic așa ca să, oricum o să-și ia culoare. Da? Avem și morcovul. Căței de usturoi. V-am spus că am pus vreo 5 căței de usturoi, pun întregi, că eu mestecând, mai târziu când o să scoatem o să le reașezăm. Oricum când torn vinul acum și când începe să fiarbă, o să-și ia gust. O să-și ia de la toate. O să pun și o crenguță de rosmarin, dar asta o să o pun mai târziu, când o începe să fac controlul, să înceapă să se fiarbă legumele, să se așa, opărească. Parcurile. Da. O să dau cu sare. M-am spus, dacă pun sare după gustul meu, nu mai mănâncă nimeni. Eu mănânc foarte sărat. Dar pun sare după gust. Așa. Mai punem un pic de piper pe deasupra la legume. Bineînțeles că târziu o să le mai botez un pic. O să pun vinul mai întâi, că o să-mi spele piperul. M-am spus că vin alb, un vin alb bun, nu puneți orice vin. 250 de ml am pus. Și cu supa care este numai bine. Copanele, pulpele oricum sunt prefierte, așa că se vor face mai repede. Sper că într-o oră și un pic să le scot. Așa. Îi dăm bătaie cu... Întotdeauna să încercați să utilizați, nu știu dacă toată lumea poate să ai posibilitatea de urgență, dar încercați să utilizați piper proaspăt măcinat. Eu sunt foarte gândat, dacă știi ce aromă și ce miros îi dă. Așa. Punem și uleiul. Eu am ulei de măsline, că sunt în Spania și mi-am făcut stoc înainte să scumpească. Acum costă vreo 10 euro litru. 8-10 euro, dar eu mi-am cumpărat, am dat 20 de euro pe bidon de 5 litri. Și așa că am stoc. Punem ulei de măsline fără milă, vreo 150 de ml. Că dacă eu le-am fiert, nu o să-și mai lase. Așa. Vinul l-am pus. Ok. Și le vom da la cuptor. Haideți că ne revedem.
Haideți, dragii mei, că s-a cam gătat pulpele mele de curcan la cuptor. Opa, așa, ia să vedem noi cum arată. Vai de mine, cât de bine arată. Cum a fost și opărite înainte să... Ia uite, cartofii s-au făcut minunați. Da, totul este ok. Foarte bine. Ia uite, cum se desface carnea după os. M-am spus că eu am opărit înainte să... Ia uite cum se ia carnea. Cade după os. O să cadă după os. Ia uitați. Nici nu vreau să vă spun. Ia uitați. Da, sunt foarte încântat. Și acum voi pregăti să mănânc cu doamna mea, cu soția mea. Și ce să vă spun, dați și voi un ochi pe canalul de YouTube al Gătim cu Vodă, că încerc să prezint și eu, să fiu cât mai aproape de adevăr. Se pare că este rumenit aici, dar nu e de la cuptor normal, că se pare că e mai încuit un pic de culoare, dar nu este, e mai rumenit un pic, dar este ok. Toate s-au fiert foarte bine, legumele sunt excelente. Ne vom revedea în curând. Bunul Dumnezeu să vă aibă în grijă. Dați un ochi la canalul Vodă. Gătim cu Vodă. Doamne ajută. Ne vom revedea în curând.